Salutare și bine te-am regăsit! Bine ai revenit în proiectul Bootintech. Astăzi discutăm despre ce ar trebui să faci și ce ar trebui să iei în calcul atunci când îți planifici să vinzi online. Să-i dăm drumul. Întrebarea sună cam așa: vreau să vând online? Ce fac? Ce soluții am? Ce variante am? În primul rând, pentru magazinul tău online există mai multe soluții în piață, soluții la care poți apela, de la cele mai ieftine la cele mai scumpe, iar pentru fiecare dintre aceste soluții o să-ți pregătesc o emisiune dedicată în care să-ți explic de ce să le alegi sau de ce să nu le alegi. Atunci când îți planifici să vinzi online, în primul rând trebuie să ai câteva date sau câteva estimări despre ceea ce urmează să conțină și să facă magazinul tău online. Pentru început, atunci când te gândești să vinzi online, gândește-te la magazinul tău ca fiind un alt canal de vânzare. Atâta tot. Așa cum ai un showroom, poate ai 1, 2 sau 3 magazine, poate vinzi și prin Facebook sau prin YouTube, poate vinzi prin Instagram, așa și magazinul tău online este canalul tău de vânzare. Drept urmare, te sfătuiesc să nu-l încarci foarte mult, iar magazinul online să rămână strict pentru a vinde. O să discutăm în alte emisiuni ce înseamnă asta și cum poți să iei stresul și încărcarea de pe magazinul online și să le muți în alte tool-uri externe. Dar hai să vedem de ce informații și ce date ai nevoie atunci când te gândești că vrei să vinzi online. În primul rând, atunci când o să mergi la consultantul tău IT să-ți definești exact nevoia pentru a vinde online, pregătește-ți următoarele informații. Ce număr de produse estimezi că vei avea în momentul în care ieși în piață, în următoarele 6 luni, un an și în 5 ani. Tipul produselor pe care vrei să-l vinzi, cam câte comenzi vezi pe zi, dar încearcă să-ți faci toate aceste estimări și calcule cât se poate de realist. Pentru niște estimări corecte poți să apelezi la o firmă de marketing cu experiență pe nișa ta și ei pot să zică și să-ți explice, în funcție de suma pe care tu o investești în promovare, cam care sunt cifrele și la ce te poți aștepta. După ce aceste informații îți sunt clare, trebuie să îți gândești un pic și bugetul. Pentru că ai mai multe platforme în piață. Pornind de la platformele de tip SaaS, Solution as a Service, pentru care îți pregătesc o nouă emisiune în detaliu. În general, aceste platforme sunt ieftine, plătești un abonament lunar, ești foarte repede în piață, dar o să te lovești de anumite limitări în momentul în care o să ai nevoie să îți construiești chestii custom, chestii specifice pentru business-ul tău în aceste platforme. Mai există și alte platforme, cum ar fi, de exemplu, Magento, care este cea mai mare soluție de e-commerce din lume, o soluție de tip open source. Sau există soluții de tip enterprise, soluții care te vor costa niște sume foarte mari să poți să le pui sus. Dar pentru alegerea unei astfel de platforme, cel mai bine discuți cu consultantul tău tehnic și împreună o să luați toate informațiile de care ți-am zis, le puneți la un loc și o să vedeți ce se potrivește cel mai bine pentru tine și pentru afacerea ta. Sper ca informațiile pe care ți le-am pregătit să-ți fie de folos. Dacă îți plac și te-am ajutat, nu uita să dai un subscribe canalului de YouTube Bootintech România. Iar dacă ai un prieten care are o afacere și îl putem ajuta și pe el, distribuie, trimite-i și lui link spre canalul de YouTube Bootintech România, iar așa vom putea să creăm o comunitate de antreprenori care în următorul an își vor duce business-ul la următorul nivel. Eu sunt Bogdan, iar până data viitoare te salut și numai bine. Ciao, pa, pa!